Bonjour, bună ziua, hello. So I'm going to do a video in the 3 languages at the same time. I'm going to try this, so it's going to be international. So I'm going to do it in French, Romanian and English. Donc je vais faire une vidéo avec les 3 langues en même temps, français, roumain et anglais. On va essayer. Et donc voilà. O să încerc să fac un video cu 3 limbile în același timp, deci franceză, română și engleză. Prima dată când o să încerc, să vedem ce dă, dacă mi devine prea lung. So we'll be talking about hummus, raw vegan hummus. It's a low-fat raw vegan hummus recipe. Donc je vais faire une recette de hummus, une version végétalienne crudivore qui va être faible en gras. Deci o să fac o rețetă de hummus, care este o versiune cu hrană vie, cu foarte puțin materie grasă. De fapt, nu adaugăm nimic grăsime, nici nuci, nici ulei sau avocado sau chestii de astea, numai legumele ce conține ele ca grăsime. So I'm going to show you the ingredients. Sorry for that. So in the blender we will need 2 zucchini. Deci în amestecător o să avem nevoie de 2 dovlecei. If you have smaller ones, you probably need more than 2, probably 3. Dacă aveți mai micuți, o să aveți nevoie de mai mult decât numai 2, bineînțeles, poate 3. Donc vous aurez besoin de 2 zucchini de cette grosseur-là. Si vous en avez des plus petits, probablement un peu plus que juste 2, peut-être 3. You will also need red bell pepper, maybe just the half of one. O să aveți nevoie de un ardei roșu, poate jumătate dintr-un ardei. Et vous aurez besoin d'un poivron rouge, la moitié du poivron rouge ça va être suffisant. You'll also need red onion, maybe a third of the red onion will be just enough. Et vous aurez besoin d'un oignon rouge, le tiers de l'oignon rouge ça va être juste parfait. Și o ceapă roșie. Deci un sfert nu un sfert, o treime din ceapa roșie o să fie foarte bine. A clove of garlic, un gust d'ail, o căpățână de usturoi, the juice of 1 lemon, le jus d'un citron complet, sucul la o lămâie completă. You'll also need okra, maybe just that much, a little handful. They can be fresh or frozen, it doesn't matter. Vous aurez besoin de okra, une poignée, congelée au frais, ça n'a pas d'importance. Și o să aveți nevoie de niște bame, deci un pumnuleț. Dacă bamele sunt congelate sau proaspete, nu face diferență. And the okra will give it the thickness that we need, because we won't be adding any hemp seeds or nuts or sunflower seeds or avocados or coconut meat or things like that. Donc les okras, ça va être pour ajouter à l'épaisseur, à faire en sorte que la sauce se tienne, que l'hummus se tient, parce qu'on n'ajoutera pas d'autres matières grasses comme des avocats, des noix, des graines ou de la chair de noix de coco. Deci okra o să ajute pentru a face ca humusul se ține, pentru că faptul că nu adaugăm grăsime, bamele au ele ceva mai legător, așa, deci o să fie un ingredient foarte interesant. Ce n-am avut ca să pun în blender, pentru că le-am folosit pentru a face rețeta, de fapt, sunt roșii uscate la soare, fără sare și fără ulei adăugat. So what I forgot to show you is, because I used the ingredients actually to make this recipe. It's sun-dried tomatoes without salt and oil added. Et ce que j'ai oublié d'apporter, de mettre dans le blender, parce que je les ai utilisés en fait pour faire la recette que j'ai préparée, c'est des tomates séchées au soleil, sans sel et sans huile ajoutée. Donc une poignée de tomates séchées. So you'll need a handful of sun-dried tomatoes. O să aveți nevoie de un pumn de roșii uscate la soare. So you mix it all in the blender. Vous mélangez le tout. Amestecați toate ingredientele. Voilà, donc je vais vous montrer le résultat final. I'll show you the final result. O să vă arăt cum arată la sfârșit. Deci,
hummus cu okra. This is the hummus with okra. Hummus cu bame. Am pus niște legume pe lângă și hai să gustăm. Let's have a taste with the little veggies aside. Donc on va goûter avec les petits légumes autour. Délicieux. I love it. It's a little bit salty. You can see the cumin, the garlic, a little bit of the red bell pepper, and it's quite thick because of the okra. J'aime beaucoup parce que c'est salé, on sent le cumin, l'ail, le poivron rouge, mais c'est pas trop salé en même temps, ça se balance bien, il y a une belle textură à la sauce, en fait à l'hummus avec l'okra. Îmi place foarte mult pentru că este sărat, se simte chiminul, usturoiul, ardei roșu, dar în același timp nu este prea sărat, îmi pare foarte bine că e cam frumos echilibrat și okra dă o textură foarte plăcută. Donc voilà, et en fait vous pouvez le faire en rajoutant des graines ou des avocats ou des noix, bref, comme vous voulez. Moi, des fois, ça m'arrive de le faire avec plus de gras, des fois sans, donc ça dépend un peu de ce que j'ai besoin. So you can add some little fat if you need some seeds, some nuts, some avocado maybe, or another kind of fat to it. Sometimes I do it with a little bit more fat, sometimes with a little bit less. It depends on what I need. Deci câteodată îl fac cu puțin mai multă grăsime, cu puțin mai puțină, deci data asta este chiar fără grăsime adăugată. Deci dacă vreți să adăugați, puteți să puneți semințe sau nuci sau avocado poate, depinde de ce aveți nevoie. Deci e o rețetă destul de flexibilă. Donc vous pouvez voir un peu que ça tient quand même bien, la texture c'est assez épais. You can see that it's quite thick because it holds on to the celery quite well, good, who cares? Deci puteți să vedeți că textura e destul de interesantă pentru că se ține bine pe țelină și da, okra leagă foarte bine celelalte ingrediente. Bon appétit, poftă bună, have a nice meal! Tomatoes with the hummus are really my favorite. J'adore les tomates avec le mus. Îmi place foarte mult roșiile cu hummus. Papa? Bye! Au revoir!